Vă salut, fraților, și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi o să mă joc Real Gangster Crime. Sunt aici cu minunatul meu, ce ăsta, Dacia, ce e ăsta, nu știu. Dar seamănă ca un Dacia, Logan. Hai să intrăm în mașină. În episodul de azi o să mă duc la baza militară să, în ghilimele, împrumut de acolo un avion. Și după aia o să sar din avion în mijlocul orașului. Mai că, sincer să zic, e prima oară când joc jocul acesta și cam greu cu condusul. După cum vedeți pe hartă acolo sus în colțul din stânga, am pus checkpoint-ul. Deja mă îndrept spre locație, numai că am mici obstacole pe aici, nu prea sunt așa în formă să conduc, nu prea știu să conduc. Nu prea conduc eu bine prin jocuri. Nu e chiar departe, mai avem un pic. Nu uitați să apăsați pe butonașul de like dacă vă place și vreți să mai continui cu joculețul aceștia, nu știu, să văd acolo multe like-uri. Să văd și eu câți dintre voi vrea să mai fac episoade cu joculețul acesta. Dați acolo like și nu uitați să vă abonați. Mai am foarte puțin. Băi. Fac. Ești poliția pe urmele mele, acum, na. Bun. Era să mă prindă poliția, sincer să zic. Mai avem foarte puțin pe drumul acesta, tot înainte. Și ajungem imediat. Acolo la baza militară este o problemă, pentru că nu pot să intru cu mașina în bază, pentru că e păstă de jandarmi. Așa că o să mergem în laterală și o să sărim gardul. Bine, zidul. De aici o luăm în laterală, pentru că acolo mai îmi face păstă de garden și numai cu 1 metru, dacă am trecut de ei, m-au și omorât. Așa că o luăm foarte frumos pe aici, un pic mai înainte. Și găsim avionul. Găsim avionul, îl furăm, în ghilimele împrumutăm, sărim și ne aruncăm din el în mijlocul orașului. Am ajuns, fraților. O să parchez mașina aici, fain frumos. Mai un pic. Trebuie să pun lipită de gard, de zid, ca să pot să sar. Îi dăm jos. Și sărim pe mașină. Aici, da, stai pe capotă. Așa. Sărim fix înăuntru. Gata, fraților. Am intrat în baza militară. Pe furiș. Avionul, după cum vedeți, este în față. Dați un pic să-mi scot arma.
iau din mână. Intrăm în el, fain frumos și am decolat, fraților. Gata, deci din momentul acesta am furat avionul și am decolat cu el. Îl închidem, pentru că n-am chef să-i răspund. Se face și noapte, văd. Dar mai întâi, înainte să ne aruncăm, vreau să mă urc sus de tot. Să vedem până la ce înălțime se poate ridica acest avion. După cum vedeți, baza militară este fix în fața noastră aici. Haideți să ne urcăm sus, să vedem până la ce înălțime ajunge. Cât de înalt ajunge și după aia... atâta. Cam atâta. Și hai să ne aruncăm fix în mijlocul orașului. După cum vedeți, cam atâta e orașul. 3, 2, 1 și... M-am aruncat, fraților. Avionul, după cum vedeți, se tot duce, se prăbușește. Și noi plonjăm fix pe trotuar. Mi s-a luat totuși cam mult din viață, dar n-am murit. Ok, haideți să vă arăt un pic zona pe aici. Aici în față, clădirea aceasta este clubul. Haideți să intrăm și în club un pic. Să vă arăt cum arată pe acolo. O luăm fain frumos pe covorul roșu. Și intrăm, îi dăm... Pac, nu. Îi dăm start. Așteptăm un pic pentru că, na, ne bagă și reclame. Gata. Intrăm înăuntru, așteptăm. Aștept să încarce. Și în 3, 2, 1. Și... hai, gata, fraților, am intrat. După cum vedeți, așa arată. Băi, arată mișto. N-am ce zice. Pe bune, chiar arată mișto, deci n-am ce zice. Vedeți, aici am fain frumos la bar. Da, bună ziua. Vreau o sticlă de whisky dacă aveți. Ok. Nu dați? Păi stați așa, că scot eu fain frumos pistolul dacă nu-mi dați. Poliția. Ei, tu ce faci mai aici? Bei bere. Ce bei acolo? Ce e ăla? Vin. Bei vină. Ia te uși pe aici. Oh, a scos shotgun-ul. A scos shotgun-ul. Dă-i. Mor. Gata. Mor. Ăla are halucinații. Gata. Dă-i la bută, gata. Mor și tu. Hai. Mamă, una și am lăsat o lată jos. Mai dai una. Și încă una. Gata, frățile, le-au murit. Hai să-i dăm și la ăla. Mă, văd că sunt și pe sus. Ce fel arată pe tavan. Uite și ce fel arată pe tavan, mamă. Aoleu, stai că l-a scos shotgun-ul. Dă-i. Mor, fratele, mor. Aleu, da, m-a lăsat lata pe jos. Tot aici m-a spawnat. Ok, hai să luăm. Aici ne ducem la eta. Aba nu, aici ne ducem într-o cameră. Ia, stai să pasăm start să vedem ce e cu asta. Ok, nu ne interesează. Știu că era mai plimbat
aici sunt cazinourile. M-am mai jucat un pic acest jocule și am mai intrat odată aici, dar nu... Gen, puteți să mergi la etaj, dar nu mai știu pe unde. Pe aici ia stați. Da, pe aici. Aici ești? Da, pe aici. Cam așa arată și la etaj pe aici. Nu e cine știe ce. Mai lucru. Avem aici și un bar. Văd că nu e nimeni. Hai să ne servim singuri. De un pumn la sticla asta. De un pumn la sticla asta. Și un picior și un pumn. Da, nu merge spartă. Sau ia stai așa. Excutul sparge o sticlă? Nu se sparge. M-aș aștepta să spargă. Iată mișto. Uite. Aici putem să jucăm biliard, dar nu avem bețe. Sau pe acolo pe sub masă, nu știu. Arată mișto. Aici avem și un mic balcon. Deci pe arată acolo etajul. Bun, este pe unde era ieșirea. Pe aici niciun caz. Nu? Vrei să ieși? Nu. Sau? Nu merge. Nu văd pe aici pe undeva ieșirea, pe unde fi. Pe aici, cred. Nu? Sau? Da, pe aici. Și am ieșit afară, iarăși. Da, ne face reclamă la Real Gangster Skin, la acest joculeț. Mamă, ce ar mă fi asta? Gravigun. Controlează gravitația. Mamă, ce e tare. Mamă, ce e tare. Mamă, asta controlează gravitația. LOL. Ok. Haideți să mă mai prezint locul. Aici este metroul. Din păcate nu pot să văd gen cum e în el. Doar atâta. De cobor, dar nu arată cum e în el. Deși poți să mergi pe unde vrei tu. De exemplu, uite, eu vreau să mă duc acasă. În partea asta. Haideți aici. Aoleu, stai că am ieșit înapoi de unde am intrat. Așa. Acasă am zis, aici. Trebuie să dăm pe go to start. Am ajuns în cartier, numai că am o problemă. Nu știu unde e casa. O să fie mai înainte? Ai pus aquí mai înainte. Este și aici. Și aici garajul. Hai să mergem la omul acesta să vedem. Da. Continuu. Băi, și ne-a dat acum o mașină, dar... Unde e? Asta e problema. Unde e? Poate... Mi-a trage nici că am primit-o, dar... Nu o găsesc, asta e scrie pe hartă. Ia. M-a spawnat înapoi aici. Nu găsesc mașina. Uitați și casa.
Hai să luăm muniție de aici. Aici, așa arată casa mea, din păcate nu pot să mă duc la etaj, haideți să intrăm în ea. Avem aici o masă cu un scaun. Aici bucătăria, avem și ghiveta acolo. Aici avem o dita mai canapeaua. Și aici avem un dita mai dormitorul. Patul, fotoliu. Da, din păcate nu pot să mă duc și la etaj pentru că, na. Bun, fraților, cam atâta cu acest video. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonașul de like și să scrieți în comentarii dacă mai vreți și partea a doua. V-am pupat, salut!